Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire, în cadrul căreia vreau să văd ce secrete ți se ascund. Da? Ce secrete ți se ascund, ce lucruri trebuie să știi. O să vedem în general în jurul tău, da? Să vedem. Poți să te gândești și la o persoană, dacă ai pe cineva în minte, sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem așadar mesaje. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Ce văd aici? Este o persoană foarte entuziasmată, cineva care te admiră foarte mult pentru ceea ce faci. De asemenea, văd clar aici pe cineva care abia așteaptă să te întâlnească. Mai văd o persoană mai tânără sau un adolescent de la drum sau cineva care e într-o perioadă de schimbări. Da? Cineva care a făcut un drum pentru pasiunea sa, pentru plăcerea sa. Și cineva care totuși regretă oarecum ceea ce a făcut. Să vedem în continuare. Cavalerul de monede, 9 de bâte. Este o persoană aici care se mișcă foarte greu. Este o persoană care parcă nu vrea să plece din viața ta sau încearcă să-ți ofere un ajutor, poate un ajutor financiar, și persoana asta se simte obosită, plictisită, poate este un coleg care simte nevoia de odihnă sau poate să fie vorba despre o persoană dragă ție. Mai vreau o carte. Deci e cineva care face un drum, e serios, poate e cineva care are de făcut niște drumuri pentru a rezolva ceva legat de bani. Da? Însă persoana este teamă. Și de ce anume este teamă? Pentru că nu știe ce să creadă, nu știe ce să aleagă, nu știe ce este corect, ce este drept. Dar văd și pe cineva căruia este teamă, fie că tu ai mai multe opțiuni, fie persoana asta are mai multe opțiuni. Și atunci e normal să fie temătoare. Mai vreau clarificări aici. Da. Păi aici pe cineva care poate are o gândire mai adolescentină, poate să fie o persoană foarte curajoasă, care fie își dorește să-ți propună ceva, este ca un lider, este ca o persoană care se află undeva sus. Și omul ăsta văd eu că își apără teritoriul aici. Parcă e cineva îndrăgostit. Dar avem un 2 de bâte, 8 de spade și marele preot. Deci este vorba despre un blocaj aici pe care cineva îl are privind o relație serioasă. Sau este o persoană din jurul tău care simte ca un blocaj atunci când aude ideea de relație serioasă, atunci când aude ideea de căsătorie, atunci când este pus în fața faptului împlinit. Poate este și cineva aici care are niște blocaje legate de studii. Mai vreau o carte. Șapte de spade. Deci aici tu nu știi despre cineva care fie minte în legătură cu un drum, fie persoana asta arată ceva în fața oamenilor, dar de fapt lucrurile stau cu totul și cu totul altfel. Parcă e cineva care se furișează, pleacă de la muncă, pleacă de acasă, face drumuri ascunse. Deci e cineva care își pregătește ieșirea, cineva care se pregătește să fugă de ceva anume. Și are legătură cu un sfârșit. Să vedem în continuare. No. Mai văd pe cineva, spuneam eu, care face drumuri cu acest cavaler de monede. Deci e cineva care face drumuri în interes financiar, dar poate să fie și cineva care
are niște vești, da, să-ți dea, doar că momentan se gândește cum anume să-ți livreze informațiile respective, cum anume să-ți spună despre un anumit lucru. Mai văd de asemenea și un coleg sau o colegă care evită să comunice. Poate chiar ți se ascunde ceva legat de un drum, legat de o mutare. Și ce mai văd aici este că e cineva căruia este foarte teamă să te piardă. Sau este foarte teamă să te abordeze, să comunice cu tine. Stă aici de pază, te păzește. Da? Poate să însemne de asemenea și o persoană care, cum să zic eu, e foarte obosită. Cineva care a obosit într-o relație, mai poate să fie. O legătură cu zodia Gemeni avem aici. Deci e cineva care, sau mă rog, văd persoane care, pe de o parte, nu sunt nici foarte sincere, dar în același timp, tot aceste personaje din jurul tău, văd eu că totuși te apreciază, da? Le cam este teamă. Dar prima carte care a ieșit, nu uităm, este Valetul de bâte, care înseamnă imaturitate. Înseamnă bucurie, înseamnă vești bune, înseamnă pasiune, înseamnă schimbări bune, dar în același timp înseamnă și foarte multă imaturitate. Reprezintă un adolescent, o persoană care cumva nu are o experiență foarte mare de viață. Da? Și nu e neapărat vorba de vârstă, că poate să fie cineva care are o vârstă biologic vorbind matură, dar practic nu este, da, la fel de matur. Uite, aici avem diavolul, 9 de spade, regele de cupe, deci regina de spade. Uite, deci parcă e cineva care se gândește aici în continuu la o situație, se simte atras de ceva, de cineva, este stresat în legătură cu o relație toxică, în legătură cu o situație toxică. Să vedem în continuare. Valetul de monede. Ce mai văd aici este la fel, uite, este o persoană poate mai tânără sau o persoană neexperimentată, cineva care fie are mai multe opțiuni din punct de vedere profesional sau financiar și nu spune, fie este cineva care te studiază aici, cineva care te admiră, cineva care își face tot felul de scenarii despre tine și te vede într-un mare, mare fel. Acum, mă mai pot gândi aici și la cineva care studiază mai multe oferte, poate de dragoste, poate ofertă de muncă. Deci e cineva aici oricum care studiază un anumit lucru. Turnul asul de monede. Cineva care caută o dovadă pentru a ieși din ceva toxic. Poate să reprezinte și o soluție pe care cineva o caută, un nou drum, o nouă casă, un nou loc de muncă, un nou proiect sau o dovadă fizică. În continuare, hai să vedem că totuși văd aici și o victorie. Da, și ce nu știi tu este fie faptul că familia ta te respectă foarte mult sau un grup de oameni din care faci parte te respectă mult, te apreciază, te vede ca fiind ceva special, fie pentru alții este vorba despre o nuntă, o oficializare, o petrecere, un eveniment în familia cuiva sau într-un grup de oameni din care faceți parte. Și avem asul de spade, da? Deci o decizie care s-a luat, o clarificare. Este o clarificare aici, despre care tu încă nu știi. Poate este o decizie în familia ta sau este vorba despre o victorie pe care cineva o are. Dar tot cred eu că poate ai o familie în jurul tău care te iubește, care te respectă. Împăratul, 10 de bâte, 9 de spade. Dacă e ceva ce ți se ascunde, aici eu văd un împărat care e foarte stresat și obosit și nu știe pe unde să mai învârtă și ce să facă și ce să mai pună în aplicare și pe unde să mai scoată cămașa.
Este o persoană stresată aici. Își face gânduri. Are probleme cu somnul, poate. Am întrebat ce este cu hotărârea. Hotărârea ține de o sumă de bani. Hotărârea ține de o împlinire. Dar ce mai văd aici este o decizie care s-a luat și care ține de o sumă de bani. Dar pe de altă parte mai văd eu aici că sunt oameni, repet, care te respectă mult, oameni care se uită la tine de jos și te văd într-o lumină frumoasă. Da? Însă ce mai văd că unii e posibil să nu știți despre o hotărâre care s-a luat într-o relație. Hotărârea asta ține de un blocaj, poate este o hotărâre legată de o separare sau este o hotărâre legată de zona juridică, pentru că e și cu bani și cu decizii. 2 de monede. Da, hai să vedem acum tarotul meu, ce transmite, ce nu știi tu. Bun, niște vești bune pe care urmează să le primești printr-un e-mail, printr-un apel telefonic și veștile acestea spun că vei reuși ce gândești. Deci sunt niște vești pentru sufletul tău, niște vești extraordinar de bune. O veste despre final, cu realizarea dorințelor. Uite, se sfârșește o perioadă agitată, aglomerată și tu încă nu știi despre lucrul ăsta. Dar urmează să afli. Mai vreau o carte. Avem boală. Ei, cineva care este foarte îndrăgostit sau cineva care are o problemă cu partea erotică. Uite, și o persoană vicleană. Deci, e cineva care parcă e bolnav din dragoste pentru tine. Da? E bolnav din dragoste pentru tine. Sau o persoană care are probleme cu ideea de dragoste, cu ideea de eros în sine, da? Cu ideea de sexualitate, poate pentru unii. E cineva aici care are niște probleme. Fie suferă, fie are niște obiceiuri complicate. Întrebat ce nu mai știi tu. Ceartă și cadou. Deci o ceartă aici, niște discuții care au loc în legătură cu o zi de naștere sau în legătură cu un cadou, în legătură cu banii. Certuri din senin mai pot însemna. Gelozie, conflict. Și avem piedici și intrigi între femei. Și aici e clar că tu nu știi despre faptul că aici sunt niște piedici legate de femei. Acum, fie te lași mult prea influențată de prietenele tale, de oamenii din jur, e ok să-i asculți, dar într-o limită, că tu știi mai bine ce dorește sufletul tău. Da? Pe de altă parte, aici este vorba despre un blocaj pe care cineva îl are, repet, legat de niște conflicte între femei. Din nou conflict. Deci cineva care parcă abia așteaptă să te revadă, să-ți povestească despre toate lucrurile astea, că oricum vei afla. Deci nu se pune problema. Încă o carte. Avem: fă efortul, iubirea merită să faci pași înceți. Deci e cineva care face pași mărunți. Renunță la fosta iubire, a venit timpul să cureți energiile. Deci poate e cineva care ușor renunță la ceva vechi, poate la un comportament vechi, încearcă să scoată o persoană din mintea sa. Dar pentru alții parcă sunt sfaturi pentru voi, să lăsați trecutul în urmă. Apoi avem suflet pereche. Da, acesta este sufletul tău pereche. Avem niște probleme undeva într-un grup. Hai să vedem acum și oracolul ce spune. Au ieșit două mesaje și uite, avem așa:
Da, deci tu nu știi aici despre un sfârșit, despre o hotărâre care s-a luat pentru bucuria cuiva sau pentru bucuria ta și are legătură cu o transformare mare, o schimbare mare. Primul mesaj, cu cifra 2, ancorarea. Cu cât ești mai ancorat în natură, cu atât puterea ta creatoare și calitățile tale se manifestă mai mult. Următorul mesaj, bucuria. Bucură-te, conectează-te la sufletul tău și deschide drumul minunării. Deci această bucurie pe care tu o simți față de lucruri mărunte, poate, te poate conecta la sufletul tău și te poate ajuta să mergi pe drumul minunilor. Și se cere aici, simt eu, să fii sigur pe tine, să te asculți mult sufletul și să nu crezi chiar tot ceea ce se întâmplă în jurul tău. Nu sunt lucruri neapărat negative, însă, repet, așa recomandă oracolul și așa simt și eu să-ți transmit. Și ultimul mesaj din partea oracolului este cu numărul 17, moartea și renașterea. A sărbători sfârșitul oricărui lucru te pregătește de reînnoire. Deci aici se cere să sărbătorești un sfârșit. Da? Pentru că doar atunci vei reuși să deschizi poarta unor noi începuturi. Foarte clar mesajul. Foarte, foarte clar. Comunicarea din inimă oferă celuilalt o prezență reală, ascultare și vei trăi întreaga bogăție a fiecărui moment. Frumos. Frumos. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, iar cei care ați rămas alături până la final primiți în acest moment mesaje bonus din partea oracolului. Să vedem. Oh, ok. Deci ce nu știi tu? Avem un triunghi, o indecizie. Poate e un triunghi amoros pentru unii sau este o indecizie a cuiva. Da? Parcă cineva este între familie și prieteni, între iubire și prieteni, între două persoane, nu știu. Dar despre asta e vorba. Și apoi avem protecție, inamic și libertate, acțiune. Fie oracolul ăsta îți recomandă să te eliberezi, să mergi pe drumul tău, fie este vorba despre cineva care pregătește aici o escapadă, pregătește o eliberare. Cineva se pregătește să iasă. Uite, călătorie. Deci cineva vrea să plece, cineva își pregătește. Stai că s-a mai întors o carte și avem așa, gelozie, stabilitate, creștere. Da, deci e o persoană aici geloasă. Cineva care cumva e toată viața gelos, geloasă. Gelozie în familie, gelozie undeva. Cineva care ia o decizie într-un moment de gelozie. Da? Da? Pentru că, uite, văd aici control, schimbare, supărare, femeie matură și loialitate, determinare. Deci poate e cineva care este alături unei femei din viața sa, mama, partenera, o persoană. Da? Dar mai văd și pe cineva care are multe probleme și care îți este alături. Uite, deci e o luptă aici pe la spatele tău. Aici trebuie să fiți atenți, dar din care văd că tu ești cu succes. Dragilor, atât. Acestea au fost previziunile de această dată. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile. Eu vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Vă îmbrățișez cu drag și vă reamintesc de aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, tarot și astrologie, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.